Uitați aici o mașinuță de armată pregătită de război. Mergem pe jos până în localitate aici, în Hel. Primul contact cu Marea Baltică, de fapt al doilea, că vreți și voi un relog cu Pola. Alertă de ploaie torențială, pericol de inundații. Cum ar zice englezul, we are out of hell. Avem laptopul, încerc de ieri să încarc episodul din ziua 3. Nu reușesc, nu merge internetul aici nicicum. Ia ce am găsit aici lângă noi. Și ar trebui plătit în jur de 7 zloți de ăștia polonezi. I-am luat bidoanele și mă duc jos la apă. E plin de țânțare aici. Și acum atât am stat și ne-am gândit că totuși o luăm spre... Bună dimineața, dragilor! Salutare, salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Robert Și Yasmina și vă salutăm direct din Hel, din ziua 4. 26 iulie astăzi. Uitați ce vreme impecabil de frumoasă. Suntem tot în parcarea asta gratuită, aproape din capătul Helului. Astăzi o să și mergem la vizitat mai încolo, dar până atunci, ce facem noi? Facem ceva de mâncare. O tocăniță, ceva. Dacă ați văzut atunci când am fost plecați la Obârșia Lotrului, am încercat noi să facem o tocăniță care a ieșit prima oară ciorbă și a doua oară scăzută și din alea. Punem niște morcovi, cartofi, ceapă și am luat de la... Ceva afumătură. Kaiser. Da. Imediat ne punem la răntălit și ne apucăm de făcut. Până atunci, hai să vă arăt. Uitați aici, avem un vecin cu un Volkswagen de Germania și mai lasă lumea și mașina pur și simplu și merg la vizitat pe jos. Există ceva muzeu prin zonă. Mai avem și dubițe din astea mai mari, oamenii își fac de mâncare. Pădurea asta faină aici. Între timp, până ciorbica, tocănița, ce-o fi ea fierbe, Yasmina au decis să spele niște haine, cele pe care le-am purtat 3 zile, că o ieși soarele. Și cu ce spălăm noi? Cu Scruba wash bag. Cu punguța asta foarte faină. Eu vă tot reamintesc să intrați în descriere, să verificați toate linkurile noastre de afiliere, că găsiți lucruri numai faine la noi. Dă-i și freacă 2-3 minute. Am uitat acasă polonicul, așa că ne descurcăm cu ce avem. Până cumpărăm. Da. Eu nici nu mai murdăresc farfurie, uite, mânc direct de aici din oala asta mică. Bun, e ok. Nu-i prea sărat, nu? Nu, e ok, chiar e ok. Ora 3 după masa și aici în dreapta mea parcarea. Am încuiat mașina, am lăsat toate acolo. Mergem așa pe margine ca să nu încurcăm bicicliștii. Că am ales să facem o plimbare astăzi undeva de vreo 7-8 km. Mergem pe jos până în localitate aici în Hel. Și vedem, ori facem o buclă, ori venim pe unde mergem. Ideea e că ne plimbăm vreo 2-3 ore. Hai că acum vin din toate părțile. Da. E traficul intens. V-am zis și ieri că e foarte aglomerat aici de bicicliști. Încercăm și noi să ne infiltrăm cumva. Nu scriu niciunde că e doar pistă de biciclete. Noi bai. Numai înainte. Aici e trecerea la calea ferată și avem semnul că ar trebui să se dea jos de pe biciclă și să împingă. Dar bineînțeles că nimeni nu face treaba asta. Și toată lumea trece pe bicicletă. Numai noi suntem pe jos.
Avertizare de trecere. Nu vine tren, nu vine nimic. Primul contact cu Marea Baltică, de fapt al doilea, că ieri am ajuns și am făcut o pauză într-o parcare. Dar acum suntem efectiv pe plajă. Vreți și voi un relog cu Pola? Ce-am luat bun aici? O înghețată, mă. Mai avem aproape 1 kilometru. Mergem chiar până în capăt, în capăt, în capăt. Se vede plaja din capăt. Uite ce primim noi aici. Alertă de ploaie torențială. Pericol de inundații. Aici văd că e mare business cu astea electrice, așa un fel de taxiuri din astea. Acum ne-am uitat, e 5 zloți doar să mergi la WC-ul, e vreo 6 lei. Atunci cât e să te plimbi cu un din ăsta? Uitați aici o mașinuță de armată pregătită de război. Am revenit în aglomerație așa cum ne place nouă, între ghilimele. O zis Iasmina că dacă așa e în hell, ea nu vrea să ajungă acolo, că e mult prea aglomerat. Fraților, go hell! Gata, înapoi în drumul mare. Hai să trecem pe trotuar. Am revenit la Dubiță și am zis că ne-e un pic foame. Poate ar fi momentul să inaugurăm ce-i oala aia, tigaie, nici nu știu ce e. Da. În formă. Ceva din asta pentru camping. Poți face tot felul. Și am zis că testăm o pizza. Pizza, tăce. Să vedem dacă facem așa bucățele mici de aluat. Am pus ketchup, șuncă și mai pun un pic de cașcaval și cam ok. Și le adunăm un pic și... Și eu am aici metalul ăla meu de grătar și o să pun pe el. Facem un fel de pizza închisă. Da. Ruladă pizza. L-am lăsat, cred că vreo jumătate de oră, să fim siguri că se face. Pare bun, interesant, e fain. Bună dimineața! Direct! N-am mai reușit aseară să filmăm nimica. Aproape ora 7 acum. Ne-am trezit la 6 să putem pleca, exact așa cum am spus acum 3 zile sau 2 zile și un pic, că vom pleca dimineața la 6, să nu prindem aglomerație la ieșire. Avem soarele pe cer deja. Nu am unde să te iau, din păcate. Nu am unde. Și este ziua 5. 27 iulie și era un băiat, un tinerel sărac, cu pantaloni scurți afară, 16 grade. Făcea autostopul să meargă aici la prima localitate, dar n-am unde să-l iau. În brațe. Hai că o fi fain. Mergem spre
Gdansk. Vedem ce e pe acolo. Am dat o parcare așa mai apropiată de zona aia de centru, unde cu apele și cu clădirile alea colorate. În teorie, în weekend, în parcările cu verde și cu albastru ar fi gratuit. Cele care sunt cu roșu rămân cu plată. O să vedem. Vedem. Aici, pe toată porțiunea asta de peninsulă, e limită de 50 la oră, vreo 20 ceva de kilometri. Am oprit în doar 10 km la o patiserie aici pe peninsulă, pe insulă. Cum ar zice englezul, we are out of hell. Am terminat cu peninsula. Acum ieșim cu totul, mai avem 1 kilometru până la acel sens giratoriu care ne marca intrarea spre Hel. E ruta care am dat-o spre Gdansk, ne mai arată o oră și un sfert, vreo 60 de kilometri. Și eu, între timp, aici lângă noi, avem laptopul, încerc de ieri să încarc episodul din ziua 3, nu reușesc, nu merge internetul aici nicicum. Să vedem acum dacă ajungem prin orașe, dacă cumva avem semnal mai bun. Și am ajuns. La periferie mai avem 11 km până în centru. Cum ne apropiem de centru, apar și clădiri impunătoare, faine. Ce-i fain acum în weekend, fiind duminică astăzi, că e destul de lejer orașul. Dar culmea că toate semafoarele le prindem pe roșu. Chiar dacă nu trece nimeni din sens opus sau din laterale, noi ne oprim la tot al doilea, al treilea roșu ne oprim. Ia ce am găsit aici lângă noi. Mamă. Și mai avem? Puțin, 1,5 km până în centru. Ia tramvaiul. Am cam intrat deja pe zonă centrală, bine de tot. E drumuri cu pavaje, dar nu avem restricție, că scria interzis doar peste 3,5 tone. Sperăm să fie ok parcarea. Trebuie să le vânăm pe alea cu albastru și cu verde. Da, alea sunt gratuite. Am reușit să încărcăm episodul din ziua 3 pe drum. Am tot prins internet ca lumea când treceam prin localități și prin orașe. Și acum mai am numai de făcut subtitrările, să selectez vreo 30 de limbi și dăm drumul pentru membrii. Aici am parcat, suntem foarte aproape de centru, dar din ce am văzut și pe hartă și ce am întrebat lumea, pare că totuși suntem în zona roșie, deja că suntem foarte, foarte aproape de zona centrală și ar trebui plătit în jur de 7 zloți de ăștia polonezi pe oră. Deci aia vine vreo 8 lei pe oră și o să punem 2 ore. 10 polonezi, o oră și 16 minute. Și acum îi dăm din polonez în polonezi. Dăm, am zis, 2 ore. Da, ajung. 14 polonezi, o oră 43. Pune 2 ore. Hai, pune 15 rotund. Hai că ne ajung o oră 50. Și asta a fost și cu plata. Hai să ne dea tichitul. Și tot nu am scăpat de plată. Da. Am plătit vreo 20 de lei. Și trebuie pus în geam. Pe 2 ore. La 100 de metri de mașină deja avem apa și centru ăsta vechi. Deci clar că e zona roșie și la parcare. Ce vreme superbă. Acolo e o roată. Aici e doamna fotograf. Și domnii milițieni. Și podeți. Asta pare ceva ferry. Cum o să la șeferii, dă foc. Ai grijă la cățel? Oi, oh, sorry. Hop, hop. Nu l-am văzut. I'm sorry, dar nu l-am văzut. Eu mă duceam. Am crezut că e numai omul. Doar un cățel. Uitați ce frumos scrie acolo Gdansk.
Acolo clădirile alea faine, colorate. Ce fain e sigla. Ia. Uitați-vă ce mini-submarin pentru o singură persoană. Nu vreau să-mi imaginez cum a stat ăla acolo înăuntru și a făcut treaba. Asta deja pare ceva mai mare, asta e cam pentru 2 persoane. Ce interesant! Aici e un vapor imens din ăsta vechi. Se deschide acum peisajul, uite ce iaht are omul. Și vine un vapor de pirați. Ce interesant! Superb! După cum văd, în zonele alea e foarte aglomerat și acolo și dincolo. Să faci cu asta o croazieră pe aici? Da. Fain. Aici, în partea asta, plin de nuferi și de vegetație, dar apa e curată, foarte limpede. Foarte fain. Uite ce drăguță e terasa asta aici, așa mai privată. Noi vrem să ajungem acum undeva pe aici, să trecem și asta e cumva o mică insulă. Ne plimbăm pe ea, după care trecem pe partea cealaltă, cumva încolo. Deci aici bogătașii își duc pe iahturi jet ski. Exact cum își duc cei pe venurile mari, își duc scutere sau motociclete. Așa își duc ei jet ski-ul. Câte milioane de euro sunt aici în portul ăsta acum. Uitați aici niște clasice de la mic la mare. Asta chiar e fain. Ce drăguț e. Uite cum are sus apă pentru duș. Când ajungi cu asta să te ducă o tură, e cam problematică treaba. E ăsta să-ți fie șoferul. Aici începe pietonala de pe insuliță. Asta ce e? Îs câțiva pe străzile astea, strict pietonale. Hai, ce că fain aici, uite. Uite-mă pe asta blănoasă. Ce atitudine are. Din direcția aia am venit noi, am făcut un ocol așa prin dreapta și acum mergem peste pod. Trecem pe sub clădirea asta impunătoare. E fain din când în când să vizitezi și orașe din astea, că e altceva, nu prea ai unde să vezi la tot pasul așa ceva. Am ieșit de aici din gang și suntem din nou în port aici la apă. Cum vedem totul de pe partea asta la altă, că pe acolo am venit. Și ne îndreptăm încet înapoi spre mașină. Am făcut și o mică cumpărătură.
Am luat o pituță să ne facem la sandwich maker, la toasterul ăla. Mai avem ceva cașcaval și șuncă, salam. Că nu dăm aici o grămadă de bani. Căluț. Căluțul, mă! Am ajuns înapoi la Dubiță în timp, încă și prea repede, mai avem vreo 40 de minute. Și până atunci, cum am zis, ne punem să facem de mâncare. Un cappuccino cu aparatul de la Utin. Și după aia ne punem să căutăm un loc de parcat unde putem să stăm și peste noapte. Poți face cafea oriunde, chiar în centrul Gdanskului, cu aparatul de la Utin. Mamă, ce mirosuri faine! Ce arome! Sandwich-uri cu salam și parmezan și le băgăm la toaster. Am terminat și cu plimbarea Și cu mâncarea. și cu mâncarea. Și acum încercăm să ieșim de aici, din nebunia Gdanskului. Și am tot stat și ne-am gândit și am verificat traseele care merg spre Nordkap. Și de aici, din Gdansk, sunt 3 rute cumva, cam aceeași distanță, aceleași costuri, același timp. Peste 800 de metri, virează la dreapta. Da, virăm. Și acum atât am stat și ne-am gândit că totuși o luăm spre partea cu Germania, mergem până în capătul Poloniei și cred că luăm ferry de acolo și mergem în Suedia. Sunt două motive principale pentru care nu ne-am mai duce pe Finlanda. Odată, cred că e prea mult pustușag și mi-e frică cu internetul. Că eu dacă o să mă duc și nu pot să încarc și nu pot să fac ceea ce mi-am propus și cum mi-am propus, să ne cam dea planul peste cap. O să stau cu zilele și nu pot să încarc material, nu pot să fac nimic, mi se adună, mă aglomerez și aia nu-i foarte bine. Și doi la mână, totuși prin Suedia ești foarte aproape și de Norvegia, în caz de ceva sunt mai mulți români. Nu știu, poate se întâmplă ceva cu Dubița, poate se întâmplă ceva cu noi, trebuie să luăm în calcul că trebuie să fim cât de cât în civilizație. Nu putem să fim la sute de kilometri de nimic. Nu știu, cam așa o gândim noi acum. Nu știm dacă facem bine sau nu. Cu siguranță e frumoasă Finlanda, că de-aia am și vrut inițial să mergem pe acolo. Dar mai e o variantă, că putem merge și prin Finlanda, gen la Moș Crăciun, în zona aia sus, dacă totul merge bine. După ce treci Da. de partea cu apă din Suedia, poți să faci dreapta, te duci încolo. Da, în zona aia de Ideea e Laponia. că ruta e aceeași ca și kilometri. Vedem. Acum am bifat la 150 de kilometri de aici o parcare din aia iar gratuită. Neapărat trebuie să stăm o noapte sau două acolo pentru că vin ploi. V-am arătat și ieri când am fost în Hel, am primit avertizare că astăzi vin ploi torențiale cu cantități imense de apă. Deci trebuie să mergem undeva să stăm, să fim ok. Cam astea sunt ultimele noutăți. Lăsați-ne și voi în comentarii părerea voastră. Am ales bine sau nu să urcăm pe Suedia? Noi așa simțim acum. De-aia ne-am plecat de acasă cu un plan fix. În cazul în care pe drum considerăm că nu e în regulă din anumite motive, să putem schimba planul de pe o zi pe alta. Peste 200 Bine, eu de la început i-am zis la Robert că aș vrea să merg pe Suedia, nu pe Finlanda, nu știu de ce. Trebuie să-ți asculți feeling-ul. Eu aș fi vrut pe faza aia cu Finlanda, că aș fi trecut Lituania, Letonia, Estonia. Dacă acum nu facem, nu știu când o să mai vin eu pe zona asta. Și de-aia am zis, bă, parcă mi-ar fi plăcut pe acolo. Dar uite, ieri, de exemplu, cum am stat o zi jumate fără internet în nordul Poloniei și efectiv n-am putut să fac nimica, mă ia iurea, un pic. Și ce am mai citit eu pe internet, am înțeles că ar fi mai multe locuri de campat și sunt mai friendly în Suedia decât în Finlanda.
Nu știu, că m-am și căutat, m-am informat așa cu niște chestii și mai multe benzinării, supermarketuri, deci nu e așa remote. Prețurile sunt mai bune. Prețurile, pentru că am tot studiat un cuplu din Nemția, din Germania și mulți merg pe Suedia, că am înțeles că e ieftin, nu știu. Vedem. Ia, ce e la în față? Se văd macaralele din port care descarcă vapoarele, alea mari de marfă, containerele. Uite, alea verzi, uite câte sunt acolo. Uite ce drăguț e și podul ăsta ce trece calea ferată aici. Am intrat într-o zonă din asta frumos, împădurită. Cred că deja seamănă cu atmosfera aia de Suedia sau cum ne imaginam noi pe Finlanda, Suedia, uite. Pădure stânga-dreapta și drum drept, cât vezi cu ochii. Ce-mi place aici în Polonia, am văzut deja de când am plecat din Gdansk, cred că 3 parcări din astea amenajate cu foișoare, cu băncuță, cu gărduleț și îs libere la campat, nu plătești nimic. Văd că ei și-au făcut un obicei din asta, foarte drăguț și foarte fain. Uite, acum am trecut pe lângă unul iară. Au trecut 200 de metri de când v-am zis de faza asta și am mai avut o parcare din aia în stânga. Efectiv, în cap vreo 7-8 mașini. Că am văzut Uite și cum pe... se înghese, uite-te la ei. Am văzut și pe parc Fortnite acolo că se campează lumea în locuri de genul. Mai avem vreo 10 km până la locul de campare, dar ne-e un pic foame. Ne-am oprit aici la Zapca. E un fel de profi de la noi sau ceva de genul. Și ați donat pe Buy Me a Coffee, așa că nu ne-a luat cafea, a luat o pizza. O iei direct din frigider, o bag într-un cuptor, 3 minute durează. Și am luat o pizza 4 formaje. Arată bine. Așa că mulțumim, dragilor, Mulțumim, vă mai așteptăm. pentru cină, pentru prânz. Am făcut o deviere, dacă putem spune așa, vreo 3 km de pe drumul principal. Dar cred că atunci când o să plecăm de aici, ne duce și pe drumul ăsta în față și cumva paralel cu celălalt pe care am venit. Și aici, în stânga, trebuie să fie intrarea. Aici are. Da, că trebuie să fie o parcare destul de mare, uite acolo, unde iasă omul la afară. Da. E cineva pe jos. Mai este o mașină, e probabil domnul care a ieșit pe jos. Și o doamnă. S-o fi dus omul să-și facă treburile. Vezi, peste tot e semnul ăsta. E acolo la băncuță. Ce Că drăguț. mai e un domn acolo care stă. Unde să ne punem oare? Să rămânem fix așa și cu ușa încolo? Da. Bun, sau hai să ne întoarcem și să rămânem cu ușa în ce direcție oare? Că de drept văd că e drept peste tot. E cu ușa spre pădure. N-aș rămâne sub copac, sincer, că în caz de vine furtuna aia și ploaia aia ce o zic ei, aș rămâne mai încolo un pic. Ceva de genul pe aici, pe undeva. Oricum nu mai putem muta. Hai să studiem zona și... Exact ce vă ziceam și pe mașină, se pare că ceva organizație din asta de silvicultură se ocupă de parcările astea. Am și tras mașina un pic mai în față, am venit aici în curbă și stăm până mâine și mâine probabil plecăm un pic mai în față. Că nu mai avem mult până acolo de unde am zis că luăm ferry botul, dar nici nu vrem să ne grăbim. Azi fiind duminică, vedem, poate pe marți, pe miercuri să trecem, nu știm încă. Parcarea e destul de mare, dacă vedeți, în cap destule mașini aici. Și acolo pe acea plancardă scria că să nu se lase mașina parcată mai mult de 24 de ore. Deci în principiu vii, stai, vezi și ai plecat.
Acum ne revizuim stocul de apă și mutăm dintr-una în alta ca să ia apă un pic mai caldă ce avem acum în mașină. Că avem chiar lângă noi un pârâu cu apă foarte faină, numai că e rece. Și vrem să ne pregătim de un duș. Mi-am luat bidoanele și mă duc jos la apă. E chiar aici am 15 metri coborâre. Erau buni bocanci aici, nu în șlapi. Dar acum asta e. Uite ce faină e apa, cât de curată e. Și-o mai pus cineva o cărămidă. E locul perfect de a-ți lua apa. E plin de țânțare aici. Am adus apa de la pârâu, am făcut setup-ul de duș acolo în spate, apa e pusă la încălzit, momentan apa are 34 de grade, vreau să o duc undeva la 40, ca și Iasmina să se poate spăla pe cap cum trebuie. Și am pregătit dușul de la Flextail, Tiny Shower. Găsiți detalii în descriere. 15% reducere dacă folosiți codul LUCI15. Bai mie cafe! Și atunci coborâm. Am tăiat aici ceapă, morcovi, bacon și cartofi. Mi-au mai rămas de ieri și am zis să mai facem o tocăniță cu o bună, pic de zeamă. Imediat e gata cina. Astăzi am făcut zama așa mai lungă, am pus și un pic de bulion. Picant! Picant. Ai ce picant e. Bun o fi. Cam gata și pe astăzi. Finalizăm cina. Deci am umplut ochi. Uite aici. Farfuria până în gură, cum s-ar zice. Numai fain de 2 persoane. Am umplut oala asta pe 3 sferți și a ieșit perfect. Ne mănâncă țânțarii. Oameni faini, trebuie să încheiem și ziua 5 de aici, din nordul Poloniei. Mergem, cum am spus, spre Germania. O să mergem în ultima localitate din Polonia, nu mai știu acum exact cum îi zice. Świdnice, nu știu cumva. Și de acolo să încercăm să luăm ferry ori spre Istad, ori spre Trelebone. Vedem. Și astăzi nu a fost o zi foarte lungă, vreo 250 de kilometri. Am plecat de pe Hel, am fost în Gdansk, am vizitat. A fost fain. Vremea chiar bună. Și mâine, da, arată ceva ploaie, dar nu grav. Aici. La Gdansk arăta mai Da. rău. Acum cum am plecat, au mai scăzut un pic șansa de ploaie. Mulțumim vedem. că ne-ați urmărit și de această dată, Like, comment, subscribe sau devin un membru. Sau începând cu 10 lei pe lună. Exact. Sau dacă îți dorești să le donezi pentru o cafea, buy me a coffee sau pentru un prânz, ce vreți voi. Uite, niște cartofi, Da. să facem o ciorbă, o Ne pizza. facem o tocană, o pizza, da. Vedem ce găsim încolo când urcăm spre nord. Mulțumim și seară faină că noi imediat ne băgăm la editat poze, episod. Mâine încercăm să găsim internet undeva, să nu mai încarc de la mine că deja încep să-mi fac cost. Fiecare giga costă 1 euro. Ca idee, un clip de-a meu undeva la 3, 4, 5, 6 giga. Deci cam 5-6 euro să încarc, aproape că nu-mi scot banii din YouTube cât mă costă să încarc. Asta e. Arta cere sacrificii. Noapte bună. Ceau. Ciao.